Bună seara, doamnelor și domnilor. Ne reîntâlnim la nouă emisiune Cronica Giurgiovean. Invitatul din această seară, cred că nu mai are nevoie de nicio prezentare, este un om politic foarte bine cunoscut în urba noastră, un om care are foarte multe lucruri de spus și care va încerca să demonteze în această seară o parte din acuzele care îi se aduc. Invitatul meu din această seară este domnul Dumitru Băianu, copreședintele Partidului Național Liberal, filiala Giurgiu. Bună seara, domnule. Mulțumesc pentru invitație. Bună seara, respectatorilor. Domnul președinte, o să vă rog să mă scuzați că nu spun copreședinte, dar mi se pare, nu știu cum, cu co-ul ăsta înainte. Da. Așa că am să vă spun, domnule președinte, și sper să nu se supără, domnul Ștefan. Nu se supără că și dumnealui, o să-i spun tot, domnule președinte, când o să l-am invitat în emisiune. E o situație atipică și în terminologie, dar mai ales în politică, dar chestiunile astea complexe care implică fuziuni cu partide mari, cu orgolii mari, cu personalități puternice, au nevoie de timp ca să se sedimenteze toate, bune și rele. Până în 2017, în ianuarie, că vor avea loc alegeri, se merge pe formula asta. Ce rugăminte am la dumneavoastră? O să vă rog, dumneavoastră aveți un vocabular foarte, foarte elevat. O să vă rog să, în această seară, să faceți o excepție de la regulă și să vorbiți, să vă înțeleagă toți giurgiuvenii, nu numai cei care au anumite capacități să înțeleagă și un alt mod de adresare. Eu cred că au marea majoritate și nu mă străduiesc și nici nu am, nu știu să, nu mi-am dat seama, nu cred că am un limbaj atât de bogat. Ba da. Da, mă rog, o să mă străduiesc să vorbesc mai simplu. Mai simplu, mai simplu și mai direct. Domnule președinte, în Giurgiu toată lumea vorbește la momentul ăsta despre reorganizarea Partidului Național Liberal în ceea ce privește biroul politic județean, în care s-au produs anumite modificări. Despre motivul invocat de dumneavoastră, ce a determinat schimbarea, ați mai vorbit, ați mai spus. Dar vreau să știu dacă este adevărat informația pe care am primit-o eu. Vă rog. Am primit o informație conform căreia, în urmă cu aproximativ 2 luni de zile, când dumneavoastră ați fost numit copreședinte, poftim, organizației județene a PNL-ului, ați prezentat o listă la organismele centrale de la București în care ați solicitat să aveți în apropierea dumneavoastră anumiți membri de partid cu care să reorganizați biroul politic județean. Da. Este adevărat? Da. Eu am numit procedura asta reconfigurare. Reconfigurare. Dar și reorganizare, bine, dacă tot ne-am angajat. Eu sunt puțin din asta mai vechi cu comuniști, știți cum era cu reorganizarea revoluției. Da, cu mențiunea că n-am solicitat, domne, am o listă, uitați, vreau să se producă o schimbare. Am prezentat o listă care a mai fost și completată, cel puțin cu 2 nume, în această perioadă și am explicat într-adevăr că există un birou politic ales în 2013, în vară, cu Vasile Mustățea președinte și o listă în spate, de unde s-au retras din vari motive o serie de colegi, unii au plecat, alții chiar nu știu exact pentru fiecare în parte care a fost motivația, și au fost cooptați în acești 2 ani alți colegi liberali cu primirea cărora în birou politic a fost toată lumea de acord, inclusiv eu. Numai că dacă și doamna Raluca Surdu, președintele dinainte, avea oarece idei despre o asemenea pas, o asemenea reorganizare, eu am considerat că pentru etapa următoare, cea care precede alegerile locale și unde fiecare persoană și fiecare detaliu face diferența între învingător și perdant, se impune o asemenea modalitate. Am discutat, în principiu mi-a fost înțeles demersul și a rămas că se va proceda la un moment dat la această completare, modificare, reorganizare, cum vreau să-i spunem. S-a întâmplat săptămâna aceasta
nu la Ședința Biroului Național. Nu știu de ce se face atâta tantam, pentru că la urmă urmei e ceva normal. Dumneavoastră vă asumați o responsabilitate extraordinară legată de alegerile din 2016. Mare. Când aveți un target. Mare. Și pentru asta este necesar să aveți în imediata dumneavoastră apropiere oameni pe care să vă puteți baza. Da. Mă rog. Ce vreau să vă întreb? Ne puteți spune ce figuri noi, dacă se poate spune așa, au apărut în biroul organizației? Nu sunt noi și au apărut mai puține decât au plecat, ca să rămânem în aceeași notă. De la municipiu, unde am activat mai bine de un an de zile, am rugat și au venit alături de mine la județ cei doi avocați, pentru că s-a modificat și legea electorală. Va fi mult mai greu pentru partide care se respectă și care vor să urmărească și cum se comportă ceilalți competitori, să monitorizeze în baza noi legi electorale toate etapele care ne privește și care privește și pe alții. E nevoie, probabil știu și cei de la PSD în primul rând, dar și celelalte partide, dacă au ajuns la asemenea analiză, e nevoie de mulți juriști în perioada premergătoare a legilor și în ziua legilor. Așa că am adus încă doi avocați, colega mea veche, Elena Georgeta Mihuț și domnul Dragoș Ujenuc. Mai există... La cărui probitate profesională nu poate fi contestată. Eu nu mi-am permis niciodată. Mai există în birou un alt avocat, Mirela Ciulacu. Am mai adus azi doi colegi buni, domnul George Dobre este director la Banca Carpatica și domnul Mirel Marin lucrează la Direcția Județeană de Sport, a fost urmărit director și acum este cel care se ocupă de organizarea și susținerea tuturor activităților sportive din județ, dar funcția de director ocupată efemer de o altă persoană, o chestiune politică, nu comentez. De asemenea, doi colegi din mediul de afaceri, Silviu Dumitrescu și Șerban Crăciunescu. Acestea sunt noutățile efective, dar repet, ultimii doi sunt recent cooptați în PNL, au fost simpatizanți și apropiați de PNL mulți ani, ceilalți doi sunt din organizația municipală. Da. Astăzi a avut loc o situație inedită la conferința de presă. Trebuia să apăreți decât dumneavoastră și domnul Gheorghe Ștefan și Elsa, dar a apărut și domnul Noru Stănișta. Normal era să apară și domnul Nicolae Florian, da? Mă rog, nu ne supărăm. Nu știu cât de normal. Păi așa s-a stabilit să nu mai apară unul fără altul la conferința de presă, da? Pentru că a fost o temă aparte și eu și domnul Ștefan am fost de acord să-i dăm posibilitatea domnului Stănișta. Cum mi s-a părut prestația domnului Stănișta? Da, aș comenta o lipsă. Față de ce am spus eu, a avut niște amendamente, niște aprecieri care au contrazis declarația mea. Rămân la părerea că eu am avut dreptate, dar până la acest sondaj care sper să clarifice odată lucrurile, nu o să mai fac niciun fel de apreciere. Știți ce mă surprinde pe mine? Inclusiv sondajul. Și să vă spun de ce. Nu știu dacă ați fost atent la ce l-am întrebat pe domnul Stănișteanu astăzi. Prima întrebare a fost legată dacă dumnealui, într-o situație ipotetică, ar fi fost președintele organizației PNL, nu consideră că ar fi fost normal să-și creeze propria echipă, la care dumnealui a răspuns că da. Poate dezvoltăm. Iar acum, a doua întrebare pe care am pus-o, a fost legată de dacă în sondaj va fi clasat pe locul 2 și nu pe primul loc, va mai rămâne sau nu în PNL? La care domnul Stănișteanu a răspuns, mă mai gândesc. Păi acum, eu nu vreau să fac pe avocatul diavolului, dar vă întreb, ce fel de membru PNL e dumnealui? Deci, dacă ar ieși pe locul 1, s-ar bucura de susținerea tuturor celorlalți membri de partid, da, să iasă primar, iar dacă iese pe locul 2, se mai gândește dacă rămâne în PNL. Poate că pus în fața aproape întregii prese locale, că au fost foarte mulți ziariști, a considerat că l-avantajează un semn răspuns. Eu aș lua de bun un alt răspuns al domnii sale, într-o ședință, când a spus și el și Nicolae Florian de față, a răspuns și dumnealui în aceeași notă, că indiferent care va fi câștigătorul acestui sondaj, cel care și pe locul 2 va face toate eforturile personale și ale echipei sale ca să contribuie la un succes de echipă. La răspunsul ăsta al domnului Stănișteanu nu m-aș raporta. Pe cel de astăzi nu l-am înțeles foarte exact, dar repet, îl pun pe seama unui scenariu de campanie internă. Da, este interesant ce spuneți dumneavoastră, cu toate că
Să știți că s-au format deja curente în oraș. Da. Unii aprobă ceea ce faceți dumneavoastră și spun, zice, doamne, e președinte de partid, trebuie să își facă lucrurile așa cum consideră să le organizeze. Iar o altă parte care spun că, zice, doamne, nu face situația de acum, nu a făcut altceva decât să le ridice mingea la fileu partidelor de opoziție, opoziție care nu sunt de acord cu dumneavoastră. În sensul că plecarea din biroul politic județean a celor câțiva membri de partid ar duce de fapt la o ruptură, la o scindare a PNL-ului. Nu îmi doresc această scindare, dar v-am rugat să dezvoltăm un pic problema asta a noii legi electorale după care se desfășoară aceste alegeri. Vă rog. Este foarte, foarte important să înțelegem două aspecte esențiale. Unul, am declarat, cred că de mai multe ori, și doar coincidența face că și la nivelul conducerii centrale s-a stabilit același lucru. Eu am declarat că după alegerilor care îmi dau demisia, funcția asta de strict politică nu mi se potrivește. Am repetat în multe rânduri că nu mă consider un politician, merg prea mult pe încredere, sunt uneori naiv și nu cred că am cele mai bune calități pentru un politician de marcă. Și la fel, la nivelul conducerii s-a stabilit. Ultimele 10 organizații în ordinea rezultatelor vor fi decapitate. Liderii vor fi obligați să-și dea demisia sau vor fi demiși. Da? Deci, dincolo de importanța pe care o dăm noi acestor alegeri, noi PNL Giurgiu, care am fost pe locul 1 și sperăm să ajungem în top măcar, dacă nu tot acolo, și conducerea centrală este foarte drastică cu cei care nu obțin rezultate. Pentru că, până la urmă, indiferent de sentimente, de CV-uri, de vechime în partid, contează rezultatele. Asta trebuie înțeles. În al doilea lucru, această lege electorală nouă readuce pe tapet situația din alegerile din 2004, când pentru Consiliul Județean, vă aduceți aminte, președintele s-a ales din rândul celor 31 de consilieri, atunci alianța DA, susținută de mine de la PUR și de Toma Constantin de la PRM, avea o majoritate la limită, 16 la 15, doi consilieri au fost convinși, cu ghilimele convinși cu argumente pecuniare sănătoase, să facă altceva decât s-au angajat, au promis și s-a inversat raportul de forțe, s-a numit Victor Boianciu pentru al doilea mandat și s-a înșelat în acest fel, inclusiv încrederea și votul în Giurgiu. Și acum credeți că va fi altfel? Va fi exact la fel, pentru că Partidul Social Democrat, pe asemenea, conjuncturi știe să exploateze detaliile. Ori, ce v-am să spun? În Consiliul Județean, peste tot în țară, nu doar la Giurgiu, vor merge doar oameni, pe lista de consilieri județeni, doar oameni de maximă încredere ai celui care va fi desemnat să fie lider, cap de listă, lider și candidat la președinția Consiliului Județean. Și la PNL Giurgiu, din ce am înțeles, va fi o analiză la nivelul conducerii centrale și se va stabili cine va fi. Recunosc că emit pretenții pentru acest post, nu e nicio noutate, dar pentru a completa lista, nu cred că poate cineva, după ce s-a întâmplat la Giurgiu, un alt experiment unic în țară, doi consilieri să trădeze, să schimbe rezultatul, nu cred că îmi poate impune cineva să merg cu altă listă decât a unor oameni de încredere. Da? Domnul președinte, v-ați pus întrebarea că ați putea cădea în capcana a ceea ce s-a întâmplat în 2004? Da. Pentru că s-ar putea ca din negocierile care vor rezulta, dumneavoastră, într-adevăr, să fiți pentru moment numit președintele Consiliului Județean. Dar, la un interval de o zi, două, alte interese, da, alt președinte al Consiliului Județean. Păi nu se prea poate așa ușor. De ce? Pentru că legea promovată de PSD, care, da, a avut o largă majoritate în Comisia Electorală, este, da, perfidă. Este ales președintele cu majoritate simplă, da, dar este demis cu două treimi. Ar fi fost perfect, ar fi fost variantă de avarie să fie ales cu jumătate simplă și să fie demis cu jumătate simplă. Dom'le, dacă nu sunt în stare să-mi țin alături 16 consilieri, deși asta înseamnă să nu te mai uiți ce vor oamenii, să te uiți ce vor consilierii care stau lângă tine. Păi asta e, da, problema. Bun, dar nu e așa, din păcate. E exact cea mai rea variantă. Adică trădează doi,
ipotetic vorbim, da, trătează doi și primesc niște bani, cum s-a întâmplat în 2004, mulți. Nu știu dacă au primit mulți bani. Ei, nu știu. Fac astfel de afirmații. Hai să zicem, îmi retrag și eu afirmația. Alte... Sunt convinși. Da, sunt convinși, da. Să voteze altceva. Ei sunt dați afară ușor, că asta s-a schimbat. Partidul face o adresă la prefect și e obligat 30 de zile să emită ordinul de încetare a mandatului. Ei au plecat cu avantajele pe care și le-au negociat, dar președintele a ales prin fraudă, nu poate fi de ajutor cu votul la 2/3 dintre cei rămași. Adică trebuie să mai găsești undeva încă 7-8 consilieri care să gândească că au greșit și să vină în partea cealaltă atât de repede încât să nu fie dat și afară și să contribuie la schimbarea președintelui. Da. Deci cine păcălește rămâne jupând 4 ani. Mă uitam, e greu, dar mi-asum, sincer, mi-asum această opțiune pentru că n-aș dezvolta și nu mă mai interesează trecutul. În 2012 am refuzat funcția de primar pentru că am considerat că nu am răspunsuri la problemele atât de serioase ale orașului și nu vreau să stau în fața oamenilor promițându-le ce nu știu eu sigur că pot face. Păi când la Consiliul Județean lucrurile sunt mult mai simple. Mă uitam la mâinile risc mele, să mă duc la Consiliul Județean. Știți cine face că așa? Că știu ce am de făcut. Cine? Știți cine face așa? Cine? Primarul Barbu, când are un tic și nu are replică imediat, începe și face așa. Răzvan Cuc face așa. Da, așa. Mă rog. Hai, văd că am căpătat și eu ticul ăsta al primarului, dar e primarul nostru. Dar nu despre asta vreau să vorbesc. Vreau să vă spun că nu e alegere. Modul cum se ajunge să fie numit președintele Consiliului Județean este o mare păcăleală pentru oameni. Eu cred că președintele Consiliului Județean ar fi trebuit să fie ales în continuare. Pentru că nu, acum președintele Consiliului Județean este supus unor atacuri, ca să le spun așa, permanente. Nepotul meu vrea să asfalteze nu știu ce stradă. Nu-i dai? Nu? E, bine, las că te aranjăm. Așa. Și atunci, unde e binele pentru omul ăla care așteaptă săracul și el de 25 de ani să se schimbe ceva în viața lui? Nu, din păcate, prin această modificare a legii electorale, PSD n-a urmărit să-și maximizeze șansele de viitor partid de opoziție. Câștigând localele, are posibilitatea să reziste în tranșee. S-ar putea să fie o armă cu două tăișuri. Rămâne de văzut. Sau să se întoarcă precum bumerang împotriva lor. E posibil și asta, chiar mi-aș dori. Da. Mă gândeam acum, în timp ce vorbeam de domnul primar Barbu, mă gândeam la orașul ăsta și mă gândeam la emisiunea care am văzut-o la un alt post de televiziune, la care a participat domnul Răzvan Cuc și domnul Barbu. Doamne, sincer vă spun, eu n-am văzut un om, așa cum este primarul nostru, să aibă curajul să stea în fața camerelor de luat vederi, să intre în casa oamenilor și să-i mintă cu atâta nonșalanță. Am rămas oripilat. Omul ăsta, nu știu ce se întâmplă cu el. Probabil euforia asta puterii l-a transformat. Eu l-am cunoscut pe Nicu Barbu, nu pe Nicolae, sau domnul Nicolae Barbu, înainte de a fi primar. Era un om normal. Un om cu care puteai să stai de vorbă. Ce s-a schimbat așa? Ce a reușit? Ce s-a transformarea asta? Numai același om, sub cuvânt de onoare vă spun. Și nu este ca și motiv, eu știu, vârsta, că i-a mai albit părul. Că... Nu, doamne. S-a schimbat ca și comportament. E alt om. E undeva pe un piedestal așa și de la nivelul de la care e el nu se mai vede ce se întâmplă mai jos. Da. Trebuie schimbat ceva. Trebuie făcut ceva. Și acum vin și vă spun dumneavoastră ce mă deranjează. Mă deranjează al dracului de tare poziția consilierilor PNL. N-am văzut în Consiliul Local, sub cuvânt de onoare, în afară de domnul Spoială, așa, câteodată luări de poziții. Luări de poziții când se cheltuiesc banii aiurea, cum s-a cheltuit pentru ce e aia, magazia aia de pește, are piața, o denumire din asta, SF, așa? De ce? Unde sunt luările de poziții ale PNL-ului noastră ca președinte? Cred că ar trebui să mai stați de vorbă. Am și o oarecare nemulțumire și cât am fost președinte la municipiu, făceam niște ședințe pregătitoare, din păcate nu reușeam să convocăm toți consilierii,
nu mai spun din ce motiv, erau niște păreri divergente în interiorul PNL, cum au rămas mult timp după aia. Au plecat după aceea doi consilieri cu celebra ordonanță 55 și acum, dacă am trecut la județ, sincer, nu mai am timp să urmăresc nici măcar emisiunea de știri. Dar sunt de acord că în acest mandat consilierii PNL din municipiu, din Consiliul Local Municipal, au rămas datori Giurgiu Velilor. Prin atitudinea pe care n-ar fi putut să schimbe multe. Niște marionete și niște sfori legate de undeva de sus, care în momentul în care zicea cine... Domnul Spoia lăsa la curinii, nu se mai obosea să ridice mână. Ei nu mai ridica, nu mai lăsa, fiind considerat de acord. Da, există o majoritate confortabilă acolo în favoarea deciziilor propuse de domn primar. Eu sunt de acord cu dumneavoastră, dar ar trebui luate, să aibă lor de poziție. Să-și exprime un punct de vedere. Nimeni nu interzice lucrul ăsta. Da, da, așa e. Oamenii trebuie să vadă că mai sunt și alți oameni care într-adevăr îi interesează. Pentru că s-ar putea să avem surpriza ca la viitoarele alegeri să ne trezim cu un absenteism extraordinar, pentru că oamenii și ce înțeleg, dar la urma urmei, pe noi cine ne apără? S-au format niște clici, niște găști și se simt nereprezentați. Eu stau de vorbă cu oamenii, domnul președinte, și oamenii îmi spun, ce domnule, ce să... Cine ne reprezintă pe noi? Și o ia de la președintele statului și ajunge până la ultimul consilier local. Da. Sunt profund de mulțumit și să știți că nu e vorba aici de PNL, de PSD, de eu știu ce alte partide. Deja s-a generalizat chestia asta. E o mare problemă. Am văzut un sondaj local realizat o firmă serioasă și a fost mai multe întrebări acolo și răspunsuri interesante. Nu pot să prezint decât unul dintre ele. Prezența estimată la vot a fost de 43%. Asta înseamnă că ar trebui să înțelegem exact situația pe care o comenta și o crânea și dumneavoastră. Există o mare dezamăgire după momentul 2012, când merg aminte că prezența în Giurgiu a fost de 70 și ceva la sută. Nu știu dacă a mai fost vreodată așa. Locul 1 pe țară și pentru Giurgiu la fel, un record care nu va mai fi egalat. E, printre alte preocupări, n-am acum, o să mai vorbesc și cu colegii mei, repet, să se termine problema asta atât de alimentată artificial cu sondaje de opinie, dar va trebui, printre alte abordări ale perioadei următoare, să avem în vedere acest aspect foarte important. Cum convinge giurgiuvenii în prima fază să vină să voteze și abia după aceea, dacă consideră ar fi ideal, să dea credit candidatului PNL. Dar cred că asta este o obligație a tuturor partidelor și poate fiecare în felul lui se gândește la o soluție. Nu ai cum să ai un câștig în adevărat sens al cuvântului, să ai o reprezentativitate bună cu o prezență mică la vot. Acolo o prezență mică nu face decât să crească foarte mult aleatoriul, situațiile întâmplătoare care pot să schimbe și ierarhii la un moment dat. Da. E un risc. Pentru partidele mari serioase, o prezență mică reprezintă un risc major. Sigur. Întrebam un alt invitat cum aș putea eu să-l aleg pe cel care să simt că mă reprezintă. Să că apare o listă de consilieri, da? Și din cei 10-12, nu știu cât sunt trecuți pe o listă, îmi place unul. Și vreau să-l votez. Dar ceilalți sunt oameni pe care eu nu sunt de acord să-i votez. Da. Cum procedez în situația? Că nu pot să-l votez numai pe ăla care eu știu că e un om cinstit, un om integru, un om... Spre exemplu, pe dumneavoastră. Dacă dumneavoastră apăreți pe o listă de 20 de oameni și 15 oameni și eu vă apreciez pe dumneavoastră pentru efortul pe care îl depuneți și pentru punerea intenții pe care știu că le aveți, ce fac cu ceilalți? Păi, dumneavoastră, n-aveți ce face. Cumva e responsabilitatea mea să-mi asociez bunele intenții, unora la fel de lăudabile, sau, dacă mai mult sunt în poziție de președinte, să am grijă cum vor fi elaborate aceste liste. Știu un alt sondaj... Despre asta vreau să vorbesc. Știu un alt sondaj care mi s-a părut extrem de important, care relevă într-o proporție foarte mare, peste 60%, dorința românilor, e sondaj național, dar sunt convins că și a giurgiuvenilor, pentru aceleași partide, nu doresc alte partide să apară pe scenă, dar pentru alte figuri. Exact. Măsura în care se poate, pentru că niciunul nu sunt o figură nouă și nu pot să-mi fac operație estetică, măsura în care se poate, o să încerc să promovez cât mai mulți oameni
care sunt apreciați în comunitate, în anumite zone ale comunității, dar care pot face față unui examen la nivelul orașului și județului. Aici să știți că corespundeți într-o proporție de peste 100% cu ideile mele. Într-adevăr, dumneavoastră ca și partei trebuie să faceți un efort extraordinar. Mi-asum niște critici. Asta e prima etapă. Care, da, așa văd eu. Au tot apărut și se tot apar de câțiva ani. Ar cam trebui să se retragă. Să apară figuri noi, așa cum a spus dumneavoastră. Oameni care nu sunt pătați. Care nu sunt motivați să intre în politică din interese pecuniare. Și aici o problemă. Ne mai descurajează și DNA-ul și instituțiile, dar nu doar pe instituții trebuie să lăsăm responsabilitatea asta. Trebuie, într-adevăr, să promovăm oameni care n-au asemenea preocupări și să fim un pic mai reticenți cu cei care știm că, așa, știți, niște limite vrea, mici, totuși, aș vrea să văd sunt tentați. Un consiliu la local, să văd un lăcătuș mecanic, să văd un profesor de matematică, să văd un medic, să văd din tot spectrul social, să văd oameni profesioniști, da, care trăiesc în toate mediile. Pentru că dacă în consiliul ăla local sunt numai oameni care au un anumit standard de viață și nu se întâlnesc și cu cei care sunt asemenea mie și colegilor mei din platou, care ne gândim până, uite că mă întorc înapoi final al naibii în comunism, nimeni nu se întreba ce mâncăm mâine. Acum am curat să fac pariu cu dumneavoastră și îl întreb pe colegul meu din spatele camerei ce mănâncă mâine. E o problemă, domnule. E o problemă pentru foarte multe familii, într-adevăr. E o problemă. Și de asta consider că în consiliul ăla local nu trebuie să fie numai oameni cu studii superioare sau oameni din ăștia luați din mediul de afaceri cu foarte mulți bani. Nu, nu. Da. Trebuie să fie și oameni din ăștia normali care trăiesc jos, cu picioarele pe pământ și care se confruntă cu aceleași probleme cu care mă confrunt eu și colegii mei. Da. Lucrurile sunt chiar un pic mai complicate. Sunt absolut de acord cu ideea asta și o să transmit candidatului desemnat, care va fi stabilit, cred, în perioada imediat următoare, o asemenea abordare. Aspectul ăsta trebuie completat cu un altul. Mi-aduc aminte de mandatul meu de președinte. Credeți-mă, chiar dacă aparent e bine să ai un consiliu care să nu comenteze și să voteze, am constatat pe propria piele. Există pericolul permanent ca să derapezi ușor-ușor de la propriile tale obiective și în situația în care din opoziție nu accepti să primești sfaturi, că nu le consideri bine intenționate sau sincere. În situația în care n-ai lângă tine, în tabăra ta, 1, 2, 3 buni vorbitori care chiar cu un limbaj simplu, cum spuneți, să transmită niște idei clare, ai mult mai mult de pierdut decât de câștigat. Ori aici trebuie completat un pic. Trebuie totuși aleși oameni cărora nu le teamă să spună ce gândesc în măsura în care mai mult ca sigur dacă sunt prezentați pe o asemenea listă și îndeplinesc alte condiții, știu să spună vecinului în termeni foarte clari o idee, să fie convinși că pot să o spună la fel de clar și în fața unui consiliu și a unor camere și a unor deputatori. Că niciunuia dintre consilierii locali nu îi este teamă să vorbească. Nu ai ce problemă. Ei stăpânesc foarte bine oratoria. Problema e alta. Dacă vorbesc, nu-și pierd interesele pe care le-au. Da. De-aia nu vorbesc, nu pentru că nu ar fi capabil să vorbească. Am înțeles. Există un semn de întrebare permanent. La Consiliul Județean, credeți-mă, cu mâna pe inimă vă spun, foarte puțin consilieri dintre cei din majoritatea PNL-PSD, care m-a susținut pe mine, au avut pretenții personale. Foarte puțin. Da, au venit totuși. Au venit. Din 20-21 câți aveam la dispoziție, cred că am ajutat 2, 3, 4, hai să zicem, maxim 5, deși nu mai mi-aduc aminte exemple concrete. Dar ca să fiu de o sinceritate extremă, să avem o discuție constructivă. Dar la Consiliul Local, într-adevăr, lucrurile stau altfel. Adică am văzut în ultima perioadă, în ultimul mandat, foarte multe tranzacții, în primii de ani pe care am urmărit eu mai atent, foarte multe tranzacții, hotărâri cu semne de întrebare, cărora nu le înțelegeam rostul și identificări de terenuri,
intabulări, introduceri în domeniul privat, public, numai bucățele mici, unele alipite, altele dezmembrate. O să vedem întreagă de pași, de măsuri, care pentru mine, ca specialist, nu și aveau niciun fel rostul și trădau niște înțelegeri subterane. Am înțeles că s-au cheltuit mulți bani cu măsurători, le-am înțeles că s-au satisfăcut multe pretenții la trei firme. Cu repartizările. Trei firme. Care au făcut din care una săracă acum pe ultima 100 de metri a prins și a vreo 3 contracte, dar celelalte două firme, nu vreau să le fac reclamă acum ca să îmbulțească lumea să ducă să le facă servicii, celelalte două firme au beneficiat de sute de mii de euro contracte pe măsurători. Multe terenuri străinate. La un moment dat am reușit să conving, nu pot să spun că l-am interzis, dar am reușit să-i conving pe colegi și au mai fost consilieri locali de la municipiu care au fost de acord cu mine, să fie de acord cu orice concesionare, deși și aici am rezerve, să nu mai fie de acord cu nicio vânzare de teren, indiferent cât de mică, indiferent care e motivația. În ideea în care comunitatea are nevoie de venituri pe mulți ani de acum încolo, dacă vindem acum și cheltuim repede banii, următoarele generații vin oare mai deștepți ca noi, poate în administrație, sau sigur mai deștepți ca noi, și nu vor avea pârghii resurse financiare ca să-și pună în aplicare ideea. Inginerul unde a face? Așa, la o primă aruncătură de ochi la piața peștelui gros, cum îi spunea. Credeți că o astfel de construcție poate valora 1.500.000 de euro? Nu cred. În ultima perioada anului 2012 am căutat cu mare preocupare o hală în străinătate, în Germania, o hală din panouri sandwich, dintre aceasta demontabilă. Cum s-a făcut ce? Da? Pe care vreau să o aduc la școala 7, că promisesem că îi ajut să-și construiască o sală de sport, că n-au nici acum. Și găsisem cu 15.000 de euro, una apropiată, nu pot să spun identică, și second hand, dar 15.000 de euro. Exclusiv transport, n-am obținut să mă interesez, mă costă transport. 15.000 de euro. Și minunat, asta 1.500.000 cu terenul meu. Deci nu cumpăr teren, da? E terenul meu, e proprietatea mea. Vin, torn o fundație, mă ridic un cadru din ăsta metalic de rezistență, vin cu panoul sandwich, iau câteva frigidere și am cheltuit 1.500.000 de euro. Acum există un deviz, a existat un plan de afaceri. Deviz? Vreți să vă spun că la nu știu toate detaliile. Pia Lomița au făcut Curtea de Conturi un control și au descoperit minunatele devize umflate de până la 1.000%, domnule. Mi se pare ceva normal, da. Posibil. Mie mi se pare imposibil. 1.000%. Hai, ziceam 100%. Da. Dar 1.000%? Înclin să vă dau dreptate și din altă unghi privind lucrurile. Știu foarte exact că sub programul care finanțează asemenea investiții, programul operațional de pescuit, a avut foarte mulți bani alocați și s-au cheltuit foarte puțin pe proiecte întotdeauna neadaptate sau insuficient fundamentate. Culmea e că și sesiunea următoare, știu de la experți, că sunt iarăși foarte mulți bani pe acest program operațional, numai că îmi doresc ca investițiile să fie mai bine gândite și chiar să aibă continuitate. La Malul. La Malul? Da. Nu. Și acolo, pe același program, da, s-a amenajat o baltă. Da, știu, am fost la balta. Dacă vă place balta, da. Da, este la nivelul acelei comune, este perfectă pentru cei iubitori de natură și de pescuit. Și deci se pot aloca bani și pentru ceva care, într-adevăr, rămâne în timp, nu? Sigur că da. Păcând hala ta de pește gros, e o mare inutilitate. Nu, e închisă. I-a rugat pe băieții de la Abramis și firma cealaltă tot din piață să vină la deschidere acolo și a doua zi au pus dacă tu oamenii, pentru că din păcate sunt investiții neinspirate. Noi mai avem așa piață de gro, de vis-a-vis de penitenciar, care n-a fost construită pe bani europeni, dar tot așa are o istorie complicată. Dar mai rău că, pe lângă faptul că n-a fost în mod justificat gândită investiția, acea piață de gro a rămas închisă de peste 15 ani și nici acum nu s-a găsit o altă utilitate. Asta ar fi extrem de trist. Ca și această piață de pește să nu fie exploatată la înălțimea pretențiilor și a condițiilor care trebuie îndeplinite. Și pe lângă banii înapoi,
să rămână un spațiu imposibil de transformat și de regândit pentru alt gen de activități. Nu știu ce altă utilitate s-ar putea da la... Chiar nu știu, rămâne de văzut. Deocamdată e la început, poate că se așteaptă sezonul de pescuit din primăvară înainte de alegerile locale. A, să strângem noi cu undița și... Dar chiar vă rog, am înțeles că și colegii dumneavoastră din presă, poate și dumneavoastră mergeți duminică la pescuit la Mihăilești, poate veniți și cu peștele și la prăgindeți aici. Ar trebui să facă și presa mai mult decât face, să știți. Cineva, nu știu cine, scrie vreau și o casă, am cerere de 2 ani abia pentru să ANR, stau cu chirie. Deci ascultați-mă, dacă căutați, în 2012 a fost cel mai drag proiect al meu. N-am apucat să-l aplic, dar mi-a rămas în cap. Părinții mei și-au făcut case singuri cu stâlpi din salcâm și chirpici. Știu. Da? Cam mulți părinți, cam mulți oameni. Da, și n-au comentat săraci, s-au chinuit vreo 2-3 ani. Amândoi au chemat un prieten, a învățat tata să lege niște file și a făcut instalație electrică. N-am avut nicio problemă 10 de ani. Acum sunt fel de fel de materiale moderne, ușor de asamblat, da? Și ne plăcem când avem casă, așteptăm să vină cineva să ne pună o cheie pe masă. Eu vă garantez că dacă există firme care sunt bucuroase că nu dau șpagă, care au contracte de execuție, da? De lucrări. Și sunt bucuroase că nu dau șpagă, nu li se cere și nu dau șpagă. Sunt mult mai bucuroase să contribuie la un asemenea program prin care să aloce bani sau materiale de construcții direct și să putem gândi un program prin care, făcând proiecte tip gândite de o instituție și pentru care tot instituția să obțină autorizație de construire, le dăm oamenilor care au teren proiectul, materialele, le facem fundația că e nevoie de utilaj, e o lucrare un pic mai complexă și după aceea luați pe ceea ce vă mai trebuie, vă rog frumos, schimbați-vă rudele, neamurile, prietenii și faceți-vă casă singuri. E un segment. Al celălalt este cu asadarea. Era posibil în condițiile în care o autorizație nu te costă cât câștigă unul cu salariu minim pe economie într-un an. Nu, asta spun. Documentația și autorizația să o elibereze tot, să o plătească tot instituția. Și atunci proprietarul decât să vină să-și ia prietenii și să-și ridice casa și materialul cu toate acolo, materialele. Îi fac și fundația. Da. Da? Și el să înceapă să pună BCA peste BCA, să nu vândă sacii de adeziv la cârciuma din colț și eu cred că multe familii vor putea, nu toate, dar multe familii vor putea să-și rezolve singur această problemă de maximă importanță. Este într-adevăr o soluție. Să dea Dumnezeu să apucăm să discutăm în detaliu. Vorbim în campanie, nu spun că după alegeri. Vorbim, da, nu. Trebuie să muncim foarte mult până vom convinge oamenii să-și regăsească încrederea în administrația orașului și a județului. Dar sunt șanse. Unde l-am avut invitat pe domnul Cuc și pe domnul Gheorghe Ștefan, discutam de demolarea căminelor de la Istru. Cămin de la Istru, care, fără să fiu expert în construcție, eu vă spun că a fost o făcătură acolo, că ăla trebuia demolat. M-am uitat și pe ce au scris experții, care era clar, unul dintre motivele invocate pentru demolare, că acolo au stat niște oameni care au distrus instalația sanitară. Ori dacă, pentru că s-a distrus instalația sanitară, demolăm un bloc, e grav, dar asta vreau să vă spun. Domnul Răzvan Cuc a intervenit și a spus, zice, da, nu e, da, e adevărat, nu știu dacă trebuia să se demoleze blocul ăla, dar locuitorii după șoseaua Sopoziei au fost foarte mulțumiți că s-a dărâmat blocul ăla, că ea făceau scandal, făceau deja. Noi am zis că chiar m-am enervat atunci. N-am mai putut să mă controlez și am spus, dar de ce n-ați luat-o vitralieră? Și să-i împușcați pe toți. Nu era mai simplu decât să dărâmați bloc? Cum e posibil într-un stat în care avem poliție, avem mijloace de coerciție? Doamne, au făcut acte reprobabile? Nu că noi la pușcă. Sigur că da. Dar nu demolăm un bloc pentru că făceau aia nu știu ce scandal sau nu știu ce altceva. Da. Domnule, din punctul meu de vedere, cred că, sigur, PNR-ul își va recâștiga poziția pe care a avut-o. Dar pentru asta înseamnă multă muncă, înseamnă nervi tocați, înseamnă presă care să vă toace pe mare. Dar în condițiile în care dumneavoastră ați câștigat județul, ați câștiga și primăria Giurgiu. Cred că probabilitatea este invers. Eu sunt convins că PNL va câștiga primăria municipiului Giurgiu
și fără să mă laud, am și eu un rol aici, pentru că am insistat pe aducerea în echipa Florian. Noastră al Nicolae Florian. Inclusiv, da, dacă prin asta am renunțat la șansa mea, altfel, normală ca președinte de municipiu să candidez. Dar poate mă ajută Dumnezeu și toți colegii simpatizanții să câștigăm și președinția Consiliului Județean, ca să putem într-adevăr să facem lucruri de care, despre care giurgiuvenii nici nu și închipe în acest moment că pot fi făcute. Lucruri bune, evident. Da. Parcă cineva a intuit ce vroiam eu să vă întreb. Domnule Beanu, sunt un tânăr giurgiuven și vreau să-mi întemeiez o familie. Dar nu am loc de muncă să o pot susține. Atât. Da. Nici măcar nu o cere. Pentru că îți dai seama, probabil că... Da. Altcineva. Bună seara, domnule Beanu. Vrem locuri de muncă. Sunt tânăr. Nu am loc de muncă. Tinerii nu au unde să muncească. Ce facem? Încotro ne îndreptăm. Lumea vrea să muncească și să-și întrețină familie. Tinerii nu au niciun viitor. Giurgiu este un oraș trist, mort din toate punctele de vedere. Da. Sunt într-adevăr puține proiecte care să atragă sau să consume energia și entuziasmul giurgiuvenilor. Se sting de la sine asemenea energii pozitive pentru că nu au pentru ce să străduiască. Trebuie o abordare care să schimbe radical situația asta și care să strânească, să reaprindă toate speranțele pe care le-au avut giurgiuveni de-a lungul anilor și pe care și le-au pierdut rând pe rând. Eu sunt convins că se poate obține o asemenea stare de spirit și e nevoie aici și de un dram de răbdare și de o încredere. Spuneam de modalitatea asta modernă și destul de neproductivă și chiar nedreaptă de a promova oamenii prin intermediul presei electronice în spațiu virtual. Nu cred, nu vreau să mai deschid încă un război că nu m-am speriat. În legat de presă o să vă spun ceva după ce terminați. Nici nu mă sperie perspectiva unei asemenea situații. Eu nu cred că modalitatea aceasta de a comenta, dar și a prezenta situații care au puțină legătură cu realitatea, în mediul virtual, nesemnate, neasumate de nimeni, ajută giurgiuvenii să gândească pozitiv, în primul rând, și să-și aleagă și cei mai reprezentativi candidați, eventual, și să aprecieze cele mai bune soluții. Nu cred. Înainte de a vă întreba ce considerați că puteți face dumneavoastră ca și partid politic, împreună cu oamenii care stau în spatele dumneavoastră, ca oamenii din Giurgiu să o ducă mai bine, o să vă spun ceva legat de presă. O să vă rog să nu-i mai condamnați. Da, nu-i condamn. Numai puțin. Nici cel puțin să-i mai încertați. Și vă spun de ce. În toată țara este așa. Domnule, acest mod de a face presă este legat tot de sărăcie. Da. Dacă Giurgiu ar fi fost un oraș dezvoltat, în care ar fi fost foarte mulți oameni care să aibă diferite afaceri, ziaristul s-ar fi dus și ar fi încheiat contract de publicitate cu respectiva firmă și nu ar mai fi fost nevoie să stea la îndemână Consiliului Județean și la îndemână primăriei cu mâna întinsă, pentru că vă spun, sunt miloci. Vrând nevrând, noi presa ne-am transformat în niște miloci. Deci, de asta vă spun că nu trebuie să certați, pentru că îi răspund într-o unei comenzi politice. Sunt puțini nebuni ca mine care să aibă curajul să laude atunci când e ceva de lăudat și să critique atunci când e ceva de criticat. Eu, unul, îmi asum absolut totdeauna ceea ce spun și pot să spun că am criticat și PNL-ul, l-am și lăudat atunci când am considerat că merită. Asemenea, același lucru am făcut și cu PSD-ul. Am dat cu ei de pământ când am considerat că greșesc, dar, din păcate, în ultima perioadă merg din greșeală în greșeală și nu prea mai am ce să laud la ei. Pentru că ce nu realizează oamenii, și dumneavoastră cred că știți mult mai bine decât mine, aveți date mult mai concrete, faptul că mărirea pensiilor e o mare gaură neagră și că ca să mențină acest ritm ar fi necesară crearea a cel puțin 2 milioane de locuri de muncă, oameni care să cotizeze pentru lucrul ăsta. Mărirea salariilor nu este altceva decât o situație acum în preajma alegerilor, pentru că ei sunt la fundul sacului. România s-a împrumutat acum miliarde de euro.
Ori ca să mărești salariile din datorii făcute la bănci, asta nu este o soluție. Sigur că da. Și lucrurile astea cred că ar fi datoria noastră, a politicienilor, să le explicați oamenilor și să înțeleagă. Ele sunt comentate mai abitiri la nivel național, cu specialiști din afara partidului, dar și din partid. Nu e nicio noutate aici. Aceste majorări de salarii, cel puțin, a fost prezentate multe opinii pertinente. Pot să ducă foarte, cu foarte mare probabilitate la ruperea echilibrului bugetar și la revenirea din perioada în 2009, sigur, când au trebuit să se ia acele măsuri, sigur, pentru care sunt contestați și acum. Deci asta vă spuneam că de cum să laud pe... Nu, presa are un rol, un rol important, dar și eu, au și un, în același timp o situație ingrată. Sunt absolut de acord cu dumneavoastră. Eu insist foarte mult ca și partea programului nostru pentru Giurgiu să găsim o modalitate transparentă de finanțare a presei. Ca să îi dăm această independență, asta, da? Da? Să nu mai spună, domne, nu am ce face decât să mă duc la cei doi poli de putere să cer să mi se dea și cu temă. Ia și bani, ia și tema ce ai de făcut, nu? Da. Nu ajută pe nimeni asta, dar în primul rând nu ajută giurgiuvenii, pentru că sunt mulți consumatori de mediu, de spațiu virtual, care citesc. Este adevărat, da? Dar v-am spus. Lucrurile trebuie să așezate aici. Am făcut un studiu și am luat legătura cu colegi din țară. Peste tot e așa. Presa giurgiuveană este cea mai prost plătită presă. Da, da, da. Deci, luând în calcul pe cel mai bine plătit dintre toți jurnaliștii din Giurgiu, și ăla, da? Este mult mai prost plătit decât Craiova, spre exemplu. Da, mă rog, am rezerve aici. Nu știu dacă aveți toate informațiile ca să faceți comparații. Am de la oameni care zic eu că sunt. Da, sunt, mă rog, e o lipsă de transparență totală. Absolut toată presa. De ce să nu fim cinstiți? Și la nivel B1 va ataca pe dumneavoastră. Domnul, când mă atacă Antena 3 atacă pe nu știu cine. Deci, la Ghiță atacă pe nu știu cine. Insist pe această diferență. Când am fost atacat eu și de B1 și de presa locală pe niște acuzații care, credeți-mă, sunt la fel de anormale și de nedrepte ca și cele de la B1, n-am comentat în niciun fel. Da? Dar aici vorbim de o situație care afectează deopotrivă formațiunea pe care o conduc, dar mai important decât asta, afectează modul în care giurgiuvenii se raportează la un viitor construit artificial prin prezentarea unor chestiuni adevărate ca fiind adevărate 100%. Nu putem să-i ajutăm pe oameni să iasă din marasmul ăsta al amăgirilor dacă nu suntem sinceri cu ei. Giurgiuvenii noștri sunt niște oameni nu inteligenți, sunt extraordinar de inteligenți. Vedeți, asta spun și eu, nici nu e nevoie să vorbesc eu simplu. Vreau să vă spun următorul lucru. Ei pot sintetiza, pot să discearnă și să înțeleagă adevărul. Eu degeaba pot să scriu despre colegul meu că este frumos când el este nevorbierit. Am înțeles, uite, vă mai dau... Oamenii văd că nu e adevărat. Vă mai dau o informație. Dați-mi care vă. Credeți-mă că este 100% adevărată. Vă mulțumesc. În sondajul de opinie de care aminteam, da? A mai apărut o raportare, da? În cadrul căruia la votul de încredere eu am 45%. Bine e că sunt pe locul 3, nu pot să spun cine sunt. Unul este de nivel național, o personalitate de nivel național, dar rău este că mi-aduc aminte că în 2012 aveam 70%. Deci nu mă plâng că am pierdut atâtea procente. Binele se uită mai repede decât rău. Am făcut și greșeli, inclusiv acel transfer temporar la PSD. Chit că a fost în mandatul USL-ului și am avut acel argument. Dar probabil și B1 și atacurile la adresa mea au contribuit. Nu mă plâng, repet. Dar o să-mi dedic aceste procente, 45% câte am acum, și credeți-mă că asta e cifra exactă, ca să conving giurgiuvenii care sunt dispuși să îmi acorde încredere că Partidul Național Liberal va avea cei mai buni candidați și de departe cele mai bune soluții. Chiar dacă la un moment dat vor părea incredibile. Vă rog de soluțiile. Vor părea incredibile. Hai spuneți-ne de... Deci două temele rezolvă Consiliul Județean. Nu merg decât pe varianta unică, solist, dacă vreți, da, să câștigăm primăria și Consiliul Județean. Eu n-am soluții pentru Giurgiu dacă PNL nu le câștigă pe amândouă. Vă spun sincer. Bun, și în eventualitatea în care să zicem... Nu e vorba că forțez mâna. Deci ați câștigat, eu vă dau girul meu. Haide, eu eram Nostradamus și vă spun, ați câștigat sau veți câștiga. Ce veți face? Am câștigat Consiliul Județean și Primăria. Da. Problema locurilor de muncă e cea mai complexă. Sigur, și dacă spun că o să creez locuri de muncă acum, știu că nu sunt sincer și nu vreau să mă uit la televizor. Asta este o problemă pe care o rezolvăm în fiecare zi, puțin câte puțin, cu rezultate care vor apărea
începând după primele 6 luni de mandat, să spun așa, dar se care... Se mai suportă, are încă 6 luni. Nu, îmi pare rău. Dacă spune cineva că după ce se câștigă primăria și Consiliul Județean, apare 1000 de locuri de muncă în municipiu, asta înseamnă că întâmplător vine un investitor care oricum avea de gând să vină, că își fac mii de studii înainte, și se folosește respectivul doar de conjunctura asta, cum specialist și domnul Barbu să spune tu, eu am adus, eu am rezolvat. Nu se procedează așa, în mod corect. Ce pot eu să fac, da, trebuie să spun și cu niște termene rezonabile, dacă se întâmplă o asemenea situație, să dea Dumnezeu, atunci o să spun că nu e meritul meu. Da? E meritul lui Dumnezeu, poate și al acelui investitor care a avut inspirația să vină aici. Sunt două situații total diferite. Eu vorbesc doar de ce pot să fac eu. Da? Deci problema asta, locuri de muncă, dacă vreți să o tratăm separat, că ocupă mult spațiu. Dar două probleme la fel de importante aproape, că în acel sondaj sunt prezentate în ordinea astea trei priorități. Locuri de muncă, evident, pe primul loc, la mare distanță, după aceea locuințele sociale și pentru tineri și infrastructura. Deci cele două probleme, 2 și 3, le rezolvă Consiliul Județean într-un mandat. Da? Într-un mandat Consiliul Județean cu mansardare blocurilor și construire de locuințe pe soluția pe care v-am dat-o, a cointeresării celor care vor locuințe, Consiliul Județean poate să construiască între 800 și 1000 de apartamente. Da? Sunt 3000 de cereri, aproape 3000 de cereri, știu că erau la municipiu, neregistrate. Eu vă spun că dacă construim 1000, pe de o parte rezolvăm foarte multe dintre aceste cereri, unele probabil s-au rezolvat de la sine dacă n-au găsit oamenii și au găsit alte soluții, plus că decongestionăm piața aceasta imobiliară și se reașează prețurile, devin cât de cât accesibile și celor care au posibilități. Iar infrastructura, a doua prioritate, o rezolvă Consiliul Județean într-un mandat, toată. Și să introducem cartierul Istru, cartierul Ramadan, care nu aparține orașului. Acolo e un sat lângă Giurgiu. Da? Nici străzile adiacente. Nu e în oraș. Cartierul ăla nu face parte din Giurgiu. Se plătesc taxe ca în Giurgiu, dar nu face parte. Introducem și pe ăla într-un mediu urban, asfaltând tot, și refacem și infrastructura orașului, care nu e foarte afectată, dar este sunt mari denivelări datorită lucrărilor produse în subteran. Nu sunt foarte scumpe. Există o soluție primar tehnică Barbu, primul cu care disponibilă. A făcut contractul ăla minune făcut de el, a desființat taxele de trafic mari. Greșeală. Considerați că era necesar? Taxele de trafic mari. În oraș? Alea care a spus că există linie de centură. Da. Șoseaua asta care este făcută de la Steaua Dunării. Știu ce spuneți. Și până la zona liberă este făcută din fondurile noastre, da, de orașul. Corect. Nu e făcută din fonduri venite de la drumul național. Nu. Da, nu candidez la primărie, dar nu le-aș fi desfințat aceste taxe. Păi, așa cred și eu, că nu trebuiau desfințate. Pentru că aduceau bani la buget care puteau folosiți mult mai eficient în altă parte. 500.000 de euro. Acum nu mai zic că am auzit niște scenarii despre înțelegeri oneroase între unii și alții dintre cei care folosesc ruta aia sau administrează, dar nu e problema mea. Da. Cineva zice, domnule Beanu, cum a fost colaborarea cu PSD în mandatul nostru? Foarte bună, credeți-mă. Da. PSD m-a susținut fără niciun fel de condiții. Am o relație bună și cu Tone Tudorel, vicepreședinte, dar consilierii de la PSD în mandatul ăla, cred că unul sau doi au venit la mine cu niște mici probleme personale. În rest, oamenii au acceptat că putem colabora și au făcut-o. Și urmăream în emisiunea televizată când aveați ședințele de Consiliul Județean. Într-adevăr, în comparație sau prin comparație cu ce se întâmpla la municipiu, era diferență ca de la cel la pământ. Spre deosebire de celălalt care își impunea un punct de vedere prin forță, dumneavoastră aveați argumente. Nu, nici nu făceam ședințe pregătitoare. Altcineva zice așa, și probabil dumneavoastră ca președinte de partid și domnul Mustățea subaltern, zice, când va fi deschisă groapa de gunoi de la Frătești. Da, proiect la care s-a muncit foarte mult. Treziți-l pe domnul Mustățea. Au fost și niște probleme care trebuie tratate independent de voința mea și de voința domniei sale. Normal, la momentul ăsta trebuia deschis depozitul, nu știu, sunt niște întârzieri, niște discuții între firma care a câștigat administrarea. După mine, firma aceea nu trebuia să câștige administrarea și aici e o problemă, două procese pierdute în instanță. E complicat.
Dar înțeleg că nu mai durează mult. Mai durează, în schimb, pentru ultima procedură, cea pentru care nu mi-am dat demisia din fruntea asociației, cea de colectare a deșeurilor, care trebuie musa încheiată cel târziu până la jumătatea anului viitor, ca să nu dăm înapoi toți banii pe proiect. E cel mai greu proiect și mi-ar fi ușor să dau vina pe alții, dar nu o fac. Pentru că cea mai mare vină, credeți-mă, a avut-o consultantul pe care a fost și firmă străină, culmea, căruia am plătit, cred că, 30 de miliarde și eu și domnul Stățean, și care nu ne-a ajutat deloc, ba chiar ne-a încurcat foarte mult la cele mai importante licitații pe care a trebuit să le derulăm cu sprijinul lor. Următorul mesaj nu vă este adresat dumneavoastră personal. Se referă în generalul și se referă la lumea politică. Ce promisiuni? Nu sunteți în stare să terminați ce a început Ceaușescu. Are dreptate, sunt de acord. Subscriu. Mă uit la Casa Tineretului și credeți-mă că de câte o trec pe acolo sunt trist toată ziua. Dacă nu reușim acum, atunci când? Dacă nu reușim acum, la următorul exercițiu financiar, să depunem un proiect în comun, Consiliul și Primăria pentru finalizare, pentru că vă asigur că poate fi un proiect fezabil, eu sunt în stare să propun să fie exclus din partid toți cei care se opun și sunt puțini. Dar chiar nu glumesc. Chiar nu cred că ne putem uita unii în ochii altora și în ochii Giurgiuvenilor dacă nu depunem acest proiect. O să mai vorbesc în calitatea asta. Să vă felicit pentru curajul pe care. Nu mă felicitați. Nu. Doar mai, mai aprind un... Ceva. Cu ceva timp în urmă, când dumneavoastră, ăsta e un secret pe care îl spun la telespectatori, dar nu trebuie să-l mai știe nimeni. Mai beau gură de apă. Vă rog. Eu v-am spus, când ați fost numit președintele PNL-ului, că veți avea foarte mult de muncă, nu am folosit alt termen. Vă doresc din suflet să ajungeți președintele Consiliului Județean, dar veți avea și mai mult de furcă de data asta. Da, doamnelor și domnilor, nu ne rămâne decât să-i mulțumim invitatului nostru, domnului Dumitru Beianu, care înainte de a intra în emisiune mi-a făcut o mărturisire că a pierdut vocea României de dragul de a sta cu dumneavoastră. Totuși a venit, e alături de dumneavoastră și a pierdut emisiunea. O să vadă în eroare și nu ne rămâne decât să-i mulțumim, iar eu la rândul meu vă mulțumesc dumneavoastră pentru răbdarea de care a dat dovadă, rămânând să ne întâlnim vinerea viitoare într-o nouă emisiune. Vă mulțumesc, o seară bună vă doresc!